Premiile Gustul Ales 2022, alternativele laptelui de origine animală, Decora, un brand pentru pasionații de patiserie și cofetărie, valoarea coșului minim de consum, Yuzu, cel mai sexy fruct din lume, prima regină a României și tortul care îi poartă numele. Bine v-am regăsit la Baking News, sunt Ana cu știri proaspete pentru profesioniștii artei albe. Concursul Ora de Bun Gust, competiția celor mai bune produse alimentare românești, organizată de RoAliment, a ajuns la cea de-a 7-a ediție. Produsele înscrise în concurs sunt artizanale sau industriale și vor fi jurizate în funcție de gust, miros, caracteristici specifice fiecărei grupe, aspect, listă de ingrediente, analiză nutrițională, analiză senzorială și prezentare de marketing. Decernarea premiilor Gustul Ales 2022 va avea loc la Hotel Courtyard Floreasca din București pe 7 decembrie 2022. Produsele și ingredientele pe bază de plante reprezintă una dintre cele mai pronunțate tendințe din industria alimentară, din ce în ce mai mulți consumatori căutând noi alternative la produsele de origine animală. În timp ce vânzările de lapte de origine animală sunt în scădere, piața de lapte vegetal din Statele Unite a crescut semnificativ în ultimii 5 ani, cu peste 60%. Potrivit studiului realizat de Mintel, laptele de migdale domină cota de piață, devansând celelalte varietăți de lapte vegetal, precum cele din soia, nucă de cocos, ovăz, orz, susan, mazăre, nuci caju, fistic, nuci de macadamia sau cânepă. Transformarea unor ingrediente vegetale într-o băutură asemănătoare laptelui nu este deloc simplă. Cerealele sunt prelucrate termic, semințele sunt hidratate, se îndepărtează partea solidă și, adeseori, se recurge la suplimentarea cu proteine, grăsimi, conservanți, arome, agenți de îngroșare, emulgatori și alți aditivi. Decora a luat naștere în 1998, fiind o afacere a familiei De Luca din Salerno, Italia. Gama de produse Decora este foarte complexă și a fost creată de familia De Luca pentru a ușura și garanta utilizatorilor profesioniști sau amatori obținerea unor rezultate deosebite, atât în procesul de preparare a deserturilor, cât și în faza creativă de decorare a acestora, a declarat pentru Arta Albă Mihai Todor, director de vânzări al mărcii Cofetarul Isteț din cadrul grupului Novapan. Produsele Decora se găsesc în magazinul nostru online, dar pot fi achiziționate și direct din magazinul nostru de desfacere din Brașov, a adăugat Mihai Todor. Potrivit raportului realizat de Fundația Friedrich Ebert România și Sindex România, o familie cu 2 copii ar avea nevoie de 8.659 de lei lunar pentru a putea acoperi cheltuielile față de 7.233 de lei, suma necesară în aceeași perioadă a anului 2021. Recalcularea valorii coșului s-a realizat în baza indicilor de prețuri comunicați de Institutul Național de Statistică pentru luna septembrie 2022, raportat la luna septembrie a anului precedent. Totodată, analiștii atrag atenția asupra faptului că avem parte de cele mai mari scumpiri din ultimii 20 de ani, veniturile populației scăzând semnificativ din cauza inflației, în timp ce prețurile au înregistrat anul acesta un nivel record. Yuzu este un fruct oriental din familia citricelor, specific Chinei, Coreei și mai ales Japoniei. Cunoscut sub denumirea științifică de Citrus iunos, Yuzu face parte din familia citricelor, având coaja galbenă și groasă. Fructul mic, cu un diametru între 5,5 și 7,5 cm, a apărut în China în urmă cu peste 1000 de ani. Având un gust ce poate fi plasat între cele de lămâie, grapefruit și mandarină, Yuzu a fost declarat de către mulți maestri bucătari drept cel mai sexy fruct din lume, fiind preferatul acestora. În 1869, prințesa Elisabeta von Wied, pe atunci în vârstă de 26 de ani, sosește în țară pentru a se căsători cu prințul Karl von Hohenzollern, viitorul rege Carol I al României. Promotor al culturii românești și a reprezentanților acesteia peste hotare, Elisabeta I va publica la rândul ei poeme, basme, povestiri, romane și lucrări cu caracter memorialistic sub pseudonimul Carmen Silva, Cântecul pădurii în limba latină. Tortul Carmen Silva, celebru în primele decenii ale secolului 20, ia naștere la aniversarea de 50 de ani a reginei. Regele Carol I, cerându-le bucătarilor regali să pregătească un desert special, cu aromele preferate ale sărbătoritei, ciocolata și cafeaua. Amănunte despre rețeta acestui tort de excepție, creat pentru o figură istorică de excepție, găsiți pe site-ul artaalbă.ro. Încheiem ediția cu o urare din partea redacției Arta Albă. Românie, ești ca pâinea, bună, caldă, hrănitoare. Românie, ești ca pâinea, coaptă în zi de sărbătoare. La mulți ani, România, la mulți ani, români iubitori de Artă Albă.
Doamnelor și domnilor, știrile ediției au fost preluate de pe site-ul artalbă.ro, sursa de informare pentru burtari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri. Să aveți o săptămână plină de artă albă. Sunt Ana și ne revedem săptămâna viitoare la Baking News.